Cunoaște fie ce stejar cărările lui Ștefan Vodă. Erau cărările de dor, erau cărările de soarte, de mănăstire, de izvor, de înviere, de nemoarte. Treceau prin codru neumblat și obloșeau ca pe o rană duiosul suflet de bărbat și de femeie moldoveană. O iarbă verde îngălbenit și la cotar și la cetate, noi libertatea am râvnit, dar n-am știut ce-i libertatea. Un nouăr negru a plouat istoria cu necinstire, noi fericire am visat, dar n-am știut ce-i fericirea. În albe secole de dor, în negre secole de vamă, am plâns destul, ca un popor fără de patrie, de mamă. Ieșea bătrânul domn din hram cu sfânta cruce ridicată și ne ruga să fim unea, să nu ne vindem niciodată. Icoana lui ne îmbărbăta, ne luam de mâini, cum cere ora, și nimeni dacă ne vindea era dușmanul tuturora. Străinii care au venit din cele patru părți de lume, lăcașele le-au pângărit, dar n-au putut să ne sugrume. Năpasta, dacă ne călca și ne seca de tot puterea, bătrânul voievod venea și împărțea cu noi durerea. Am fost un neam. Un neam vom fi cât vom aștea crește pâine, o limbă cât vom mai vorbi, o doină cât ne va rămâne. Prin anii ce vor fremăta ca o pădure îndepărtată, un cap de zimbru va purta o lună în coarne sfârtecată. Și într-o zi, la un soroc, înfipt adânc în miezul gliei, a slobozit lăstar de foc toiagul vechi al păstoriei. Părinți și fii, în jurul lui duminicile ne vom strânge și aflați în baza Domnului, frumos ca niște sfinți vom plânge. Vom săruta acest pământ crescut în os, în grai, în patim, sfânt să ne fie ori și când cu un rug în vatră și cu datii. O mioară și un păstor, cu meșter bun ce cam ridică, cu un poet al tuturor, de la o pincă la blădică. Moștenitori suntem, trăim o pace dreaptă să cunoaștem, alte pământuri nu râvnim, aici murim, aici ne naștem, aici ne naștem și murim. Mulțumesc mult!